Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. În ultima vreme, segmentul de buget a început să fie populat cu diverse modele de telefoane care mai interesante. Iar prin interesante mă refer la faptul că, deși sunt destul de ieftine, totuși poți să-ți faci treaba cu el. Astăzi vom vorbi despre Y7 2019, un telefon care cred că ar putea să fie un răspuns direct la Redmi 7. De ce? Pentru că împărtășesc același ecran, aceeași baterie, aceeași tehnologie de conectivitate, însă sunt câteva diferențe la procesor și la cameră, despre care vom vorbi despre ele în minutele ce urmează. Așadar, hai să nu mai stăm degeaba și să desfacem cutia acestui Y7 2019. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ai un canal de YouTube și ai peste 10.000 de abonați, ai vrea să ai o sponsorizare? În cazul acesta, poți da un mail pe web@cel.ro. E bine, Y7 2019, să dau puțin în dreapta, am și aici în stânga cutia de la Redmi 7 de acum câteva episoade. Hai să comparăm puțin cutiile înainte să deschidem cutia lui Y7. Este puțin mai înaltă decât cea de la Xiaomi, dar în schimb dimensiunile sunt exact la fel. Ia să punem una peste cealaltă, exact la fel, doar că cea de la Y7 este puțin mai groasă. Hai să dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. Să las capacul aici. Avem un sticker cu Visit Website for Customer Support. Am să-l las deoparte. Suntem întâmpinați de telefon care este într-o folie de plastic. Înăuntru mai avem un plic cu cheița pentru SIM și multă hârțogăraie de care nu avem nevoie momentan. Hai să lăsăm și aceste obiecte la o parte. Mai avem un cablu de alimentare și transfer date micro USB. Și în final avem încărcătorul de 5V 2A. Așadar se va încărca destul de rapid, însă nu are tehnologie Fast Charge, Quick Charge și așa mai departe. Hai să dăm cutia la o parte și să scoatem telefonul din folie. Ok. Văd că vine cu o folie protectoare din plastic preaplicată, iar pe spate are încă o folie pe care o voi da la o parte. Hai să o punem aici frumos. Așa, bun. Cam așa arată telefonul. Seamănă foarte mult cu Redmi 7. Avem un Dewdrop notch, bineînțeles, aici în partea de sus avem și difuzorul pentru apeluri. În partea de jos avem grila difuzorului și grila microfonului principal și, bineînțeles, mufa de alimentare și transfer date micro USB. În partea de sus avem jack-ul audio 3.5 și un microfon secundar pentru anularea zgomotului. Pe partea din spate avem cele două camere, despre care vom vorbi imediat, blitzul, senzorul de amprentă și, bineînțeles, sigla producătorului cu câteva inscripții, dar și brandingul cu Artificial Intelligence Camera. Pe muchia din dreapta avem butonul de power și butoanele de volum, iar pe muchia din stânga avem sertarul pentru SIM-uri. Nu avem un sertar hibrid, avem un sertar ce suportă două SIM-uri, dar și un card micro SD. Îmi place să văd acest lucru în ultima vreme și îmi place să văd acest lucru inclusiv pe un telefon ieftin. După cum puteți observa, cel din stânga este Huawei-ul, cel din dreapta este Redmi 7. În ceea ce privește dimensiunile, mari diferențe nu sunt, dar nici la grosime. Cei drept, Redmi pare o idee mai greu și pare un pic mai gros, dacă te uiți așa. Totuși, acest lucru este de la faptul că Redmi are un buffer de aici, de jur împrejurul ecranului, care ajută în momentul în care îl scapi pe jos să nu îl spargi. Dar în rest arată aproape identic. Butoanele de volum și butonul de power sunt pe partea dreaptă. Huawei-ul văd că are o mică de tot textură pe butonul de power. În zona de jos avem exact același aranjament, adică mufa de alimentare și găurile pentru microfon și difuzor. În partea de sus avem jack-ul, puțin diferit poziționat microfonul, însă Redmi 7 are și un blaster infraroșu.
Sertarul se află tot pe partea stângă, în aceeași poziție, iar, bineînțeles, pe spate avem același aranjament, după cum putem observa, cele două camere cu blițul și, bineînțeles, senzorul de amprentă. Am să pornesc Redmi-ul, am să fac setările și la Huawei și voi reveni imediat cu o paralelă la sistemul de operare și, bineînțeles, testele sintetice și așa mai departe. Am pornit telefonul, i-am făcut și setările și hai să vorbim puțin despre construcția acestuia. Este un terminal GSM făcut din plastic pe spate, dar și pe ramă și cu toate acestea cântărește undeva la 168 de grame. Este un telefon ce se simte foarte bine în mână, stă confortabil atât în poziția landscape cât și în poziția portret, așadar în cazul în care vrei să vizualizezi ceva videoclipuri sau filme pe Netflix sau vrei să dai un scroll pe Facebook, e bine, este destul de ușor de utilizat. Totuși, trebuie să ținem cont și de faptul că ecranul este destul de înalt, are un aspect de 19:9, așadar o să fie destul de greu să ajungi să tragi de status bar în jos în condițiile în care ai niște mâini mai mici. Și pentru că tot vorbeam de ecran, avem un IPS de 6,26 de inch ce ocupă undeva la aproximativ 80% din suprafața frontală și are rezoluție de 720 pe 1520 de pixeli. Așadar este un fel de HD Plus cu 269 de pixeli per inch. În comparație cu Redmi 7, ambele par la fel de luminoase, însă Huawei-ul tinde să aibă o tentă puțin mai caldă a display-ului, în timp ce acest alb este o idee mai rece. Albul de pe Redmi 7 este un pic mai rece, însă ambele telefoane au unghiuri de vizualizare foarte bune, așadar vizualizarea de conținut nu ar trebui să fie o problemă. Avem un Snapdragon 450, este un octa-core la 1,8 GHz. Cuplat cu 3 GB RAM și 32 de GB spațiu de stocare intern. De asemenea, nu există alte variante sau alte arome, să le spunem așa, cam asta este tot ceea ce primești. Totuși, capacitatea maximă cu care poți extinde spațiul de stocare cu ajutorul cardului microSD este de 512 GB. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. Am să pornesc cu Geekbench. Avem 759 de puncte în single core și 3790 de puncte în multicore, iar în AnTuTu Benchmark, imediat ce se deschide, 72.693 de puncte. Iar dacă sunteți curioși și de scorurile pentru celelalte categorii, sunt afișate pe ecran. Hai să pornim AnTuTu și de pe Xiaomi. Cam acestea sunt cele două scoruri. Cel din stânga este Huawei, cel din dreapta este Redmi 7. Este un pic mai puternic Redmi 7 față de Y7 2019, însă hai să vedem cum se descurcă în momentul în care deschizi aplicații. Hai să le curățăm pe toate din cache. Hai să deschidem apelurile. Ok, s-a deschis destul de rapid, contactele, mesajele. De asemenea, trebuie să menționez faptul că pe acest telefon aplicația de mesaje nu este cea stock de la Huawei, ci este Google Messages. Ok, ce mai deschidem? Hai să deschidem Notepad-ul. Ok, i-a luat ceva timp să se deschidă. Files. Destul de rapid. Ok, nu pare să aibă lag. E să căutăm Y7 2019. Browserul se încarcă destul de repede. De asemenea, trebuie să menționez și faptul că avem doar BGN, nu avem și AC la capitolul conectivitate, așadar nu avem 5 GHz și nici dual band. De asemenea, Bluetooth-ul este 4.2 și la capitolul audio wireless nu ar trebui să avem vreo problemă. Ce îmi place la acest telefon este sistemul de operare și chiar dacă este un telefon cu un buget limitat sau pentru un buget limitat, trebuie să menționez faptul că vine cu Android 8.1.0 și versiunea de Emotion UI 8.2.0. Așadar, mi-aș fi dorit să vină din pachet cu Android Pie, însă acest lucru nu este posibil, iar cei de la Huawei ar trebui să lanseze un update destul de curând. Sau cel puțin așa am citit, nu o să garantez acest lucru. Hai să mergem mai departe către camere.
cea de selfie, pentru că toți suntem pe față, este de 8 megapixeli și este capabilă să filmeze 1080 la 30 de cadre pe secundă. Pe spate, în schimb, avem 13 megapixeli f1.8 camera principală și 2 megapixeli camera secundară, ce este folosită pentru crearea efectului de bokeh. În cazul în care ați mai folosit telefoane Huawei, cu siguranță veți fi obișnuiți. Aici avem modurile de utilizare pentru cameră. Hai să lăsăm pe foto prima oară. În partea de jos avem galeria, declanșatorul, dar și butonul care schimbă de pe camera de selfie pe camera de pe spate. Iar aici, în partea de sus, avem un fel de Google Lens. Hai, ok. Așa. Setările pentru flash, setările pentru AI și, bineînțeles, butonul de setări cu mai multe opțiuni precum Assistive Grid sau Mute, Timer, Audio Control, Touch to Capture și, bineînțeles, alte brizuri de genul acesta. În condițiile în care lumina este bună, fotografiile au un nivel acceptabil de detaliu. Ce am apreciat foarte mult este faptul că pentru un entry level, camera reușește să reproducă texturile foarte bine, cum ar fi în cazul clădirii din cărămidă. Cadrele sunt echilibrate, contrastul este bun, însă culorile tind să fie o idee mai șterse. Acest lucru se poate retușa ușor cu ajutorul editorului foto prestabilit. La capitolul portret bokeh, Y7 a făcut o treabă bună în separarea subiectului de fundal. Însă, muchile nu sunt extraordinar de bine definite. Din nou, pentru acest segment de preț, consider că Y7 are o cameră decentă cu care îți poți face treaba. În ceea ce privește experiența de utilizare, mie îmi place acest telefon, totuși mi-e foarte greu să îl compar, sau mai bine spus, mi-e foarte greu să nu țin cont de faptul că pe piață există și Redmi 7. De ce? Pentru că Redmi 7 are un procesor o idee mai puternic, aș merge mai mult cu Redmi decât cu Y7. De asemenea, la capitolul baterie, ambele telefoane au 4000 de mAh și ar trebui să te ducă o zi întreagă de utilizare moderată, să spunem așa. Să nu uităm și de jocuri. În momentul acesta am pornit PUBG, iar setările au fost date pe low automat. Cei drept, abia m-am parașutat din avion, telefonul nu s-a încins foarte tare, dar este mai cald aici, în zona aceasta. Bineînțeles că acolo este și procesorul, iar eu nu m-am uitat absolut deloc unde m-am parașutat. Iar acum trebuie să fug către o casă ca să găsesc și eu niște arme. Bun, suntem la sol. Momentan nu avem absolut niciun fel de glitch, niciun fel de bug, niciun fel de frame drop. Totul se mișcă bine, surprinzător chiar. Cei drept, texturile nu arată extraordinar de bine, însă totul este jucabil și până în momentul acesta nu am avut niciun fel de sughiți sau niciun fel de sacadare. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar tot ceea ce am eu de spus despre acest Huawei, ei bine, sunt cuvinte numai de bine. De ce? Pentru că este un telefon mai mult decât decent în segmentul acesta de preț, însă, luând în considerare faptul că pe piață există și Redmi 7, ei bine, este un telefon destul de greu de recomandat. Pentru cei care vor un ecran cu o culoare mai caldă, ca să citească sau ca să vizioneze diverse videoclipuri, ei bine, aș recomanda acest telefon. De ce? Pentru că, spre deosebire de Redmi 7, care are un ton puțin mai rece, acesta nu-ți obosește așa mult ochii. De asemenea, rezoluția fiind la fel, nu o să observi foarte mare diferență între calitatea conținutului vizionat. Pe partea de performanță, ei bine, am văzut că există o diferență vizibilă doar în testele sintetice. Însă, în utilizarea normală, sau mai bine spus în utilizarea de zi cu zi, ei bine, o să observi o diferență abia după un an de zile, în momentul în care o să ai foarte multe aplicații instalate, o să ai foarte mult cache în telefon și probabil foarte multe aplicații care rulează în background. Însă, dacă ții telefonul curat, nu o să ai nicio problemă nici cu Huawei, însă nu o să ai de asemenea nicio problemă nici cu Redmi 7. Așadar, rămâne la atitudinea ta să alegi unul dintre aceste două telefoane. De asemenea, inclusiv calitatea foto nu este extraordinară, dar nu este nici foarte rea. Așadar, pentru niște poze puse pe rețelele de socializare sau în momentul în care vrei să faci poză unui text, unui document, mie mi se pare telefonul perfect.
De asemenea, ai și posibilitatea să asculti muzică sau să folosești o pereche de căști Bluetooth, însă nu avem Bluetooth 5.0, așadar nu o să putem conecta mai multe dispozitive care să redea sunet simultan. Ce mi-aș fi dorit să văd în pachet ar fi fost măcar o pereche de căști sau o husă. Însă apreciez faptul că Huawei s-a sinchisit să pună o folie de plastic pe ecran preaplicată din fabrică. Așadar, ai o oarecare protecție asupra ecranului, însă dacă știi că ești neîndemânatic, recomand o folie de sticlă și, bineînțeles, o husă. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Y7 2019. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și, de asemenea, nu uita să-mi lași părerea ta despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!